Bună ziua, domnule Bușoi, bine ați venit în studioul nostru la PS News. Aș dori să începem interviul nostru de astăzi, dacă sunteți de acord cu Bucureștiul și cu Primăria Capitalei, acolo unde dumneavoastră, chiar dacă nu sunteți oficial anunțat candidatul PNL-ului, sunteți foarte activ. Și prima întrebare ar fi, pe o scară de la 1 la 10 astăzi, până să dați publice sondajele, care credeți că sunt șansele ca dumneavoastră să fiți această persoană nominalizată oficial pentru această candidatură? E cu adevărat și complicat și sensibil față de contracandidații mei și mai ales față de deciziile Partidului Național Liberal să evaluez acum de pe o scară de la 1 la 10. Pot însă să vă spun că am simțit, odată ce am început acțiunile de conștientizare a proiectului liberal pentru Primăria Capitalei în 2016, pentru alegerile din 2016, dezbaterile publice pe care le-am organizat, campaniile sociale și mai ales tot ce a însemnat promovarea în mediul online, am simțit din partea membrilor Partidului Național Liberal, dar și din partea multor colegi lideri ai Partidului Național Liberal, foarte multă deschidere și încurajare. Sunt patru colegi înscriși în cursa internă, fiecare are argumentele și profilul său. Într-un fel, sunt profile destul de diferite. Așa cum au anunțat copreședinții Partidului Național Liberal, o decizie politică, că va fi în final o decizie politică a Biroului Politic Național, va fi luată abia după ce va fi încheiată o cercetare sociologică pe 5.000 de subiecți, care să aibă relevanță și la nivelul celor 6 sectoare și o relevanță foarte mare, cu o marjă cât mai mică de eroare la nivelul capitalei. Această cercetare a început la sfârșitul săptămânii trecute, fiind vorba de o cercetare mare. În general, cei care ne urmăresc știu că cercetările sociologice se fac pe 1.000 de subiecți, cam în jurul a 3 săptămâni, o lună, ca și orizont de timp. Rezultatele vor fi gata, vor fi analizate și apoi o decizie politică va trebui să fie luată. Eu sper și îmi doresc foarte mult ca Partidul Național Liberal să ia o decizie până la sfârșitul acestui an, pentru că apoi oricare va fi candidatul Partidului Național Liberal să aibă un timp suficient pentru a putea să promoveze viziunea și proiectul său despre București. Totuși, revenind la ideea aceasta a momentului anunțării candidaților oficiali, nu doar la București, se pare însă că până acolo există candidați sau oamenii amatori din partid care au furat startul. Mă refer la sectorul 4, la sectorul 6, la sectorul 1, avem prin oraș deja bannere cu posibili candidați, chiar și dumneavoastră sunteți mai vizibili decât ceilalți. Asta înseamnă că totuși oamenii aceștia au o certitudine sau cred că pot fi candidați. Despre noastră, de exemplu, se vorbește și despre o posibilă rocadă, să nu mergeți la capitală, să mergeți la sectorul 1 în anumite rezultate ale sondajului. Nu există niciun fel de certitudine pentru nimeni. Singurele certitudini sunt pentru primarii aflați în funcție, care și-au arătat dorința de a candida pentru un nou mandat. Avem câțiva primari foarte buni care vor continua și care nu vor mai fi testați sociologic. Mă refer la Nicolae Robu la Timișoara sau la Ilie Bolojan la Oradea. Și mai sunt și alți colegi care vor merge înainte, Gheorghe Falcă la Arad și așa mai departe. Există de asemenea situații în care nu sunt foarte multe candidaturi și există un larg consens politic pentru un candidat. Vă dau exemplu Iașului sau al Craiovei. La Iași deja cele două componente ale noului PNL, vechiul PNL, vechiul PDL, au căzut de acord în acest weekend și Un județ fericit, aș spune. există o decizie asumată. Candidatul nostru va fi Marius Bodea, directorul aeroportului, cel care a reușit să modernizeze și să facă atractiv aeroportul Iași. La Craiova există deja o candidatură aproape sigură a cunoscutului sportiv și craiovean Pavel Badea. Nefiind primar în funcție niciunul, ci încercând să ajungă primar, dar având în spate o decizie politică și o unanimitate a opiniilor din Partidul Național Liberal.
Nu e cazul Bucureștiului, nu pentru că ar fi probleme în organizația București, pentru că cel puțin Primăria Capitalei este o miză foarte importantă, este de altfel cea mai importantă bătălie ca și simbol al alegerilor locale din 2016 și atunci trebuie să existe certitudinea Partidul Național Liberal că dintre toate variantele pe care le avem în interiorul partidului vom alege soluția cea mai bună. De asemenea, direct legată de șansele candidatului pentru Primăria Capitalei e chestiunea candidaților la sectoare. Pentru că o echipă puternică la sectoare, dincolo de miza în sine a câștigării fiecărui sector și administrării într-o manieră corectă, transparentă și liberală a sectoarelor, care va da consistență și forță PNL-ului și la alte alegeri parlamentare, prezidențiale, un candidat la Primăria Generală nu are șanse foarte mari dacă nu are în spate o echipă de candidați la sectoare foarte puternică și dacă nu vom reuși să câștigăm cel puțin 3 sectoare, din care unul trebuie să fie sectorul 3 sau 6, cele două sectoare mari ale Bucureștiului. Și atunci miza e foarte importantă, responsabilitatea politică este foarte importantă și trebuie să fim siguri că cele 7 candidaturi, Primăria Capitalei și cele 6 sectoare, sunt cele mai potrivite candidaturi. Înțeleg. Cum credeți că, să spunem, a încurcat arestarea lui Sorin Oprescu joaca la Primăria Capitalei, din punctul de vedere al dumneavoastră al liberalilor? Vă spun cu sinceritate că eu nu cred că Sorin Oprescu ar fi plecat neapărat cu prima șansă în 2016. Probabil că ar fi candidat, n-a negat niciodată. Probabil că ar fi candidat, probabil că ar fi avut susținerea Partidului Social Democrat, pentru că el a fost legat puternic de Partidul Social Democrat. Chiar și alegerile din 2008, el a avut o bună conlucrare cu mulți lideri ai Partidului Social Democrat. Și mulți analiști politici, mai pricepuți decât mine în analiză de finețe, spun că de fapt a fost o scenetă cu toată acea poveste de victimizare, de nesusținere, după care mobilizare puternică chiar și în turul întâi, nu numai în turul doi, unde clar tot Partidul Social Democrat a mers cu Sorin Oprescu. Pe de altă parte însă vă spun că deja bucureștenii se săturaseră de situația din București. Au dat foarte mult credit domnului Oprescu, de altfel domnia sa a fost mereu un om foarte priceput în a face promisiuni și în a se face simpatic, plăcut electoratului. În schimb, după 7-8 ani de zile, ar fi fost 8 ani în 2016, trebuie totuși să și arăți că ai făcut ceva. Ori astăzi Bucureștiul este sufocat de un trafic infernal, parcă mai greu și mai dificil decât a fost întotdeauna după 1990. Sunt deja cel puțin 7 șantiere mari care trenează de ani de zile. Curând vine nota de plată pentru proiectele europene și cred că Bucureștiul va fi una dintre puținele mari orașe ale României. El este cel mai mare oraș al României care va rata examenul fondurilor europene. Există șanse ca aproape toate proiectele europene să se încheie fără a fi atrași toți banii, cel puțin marile proiecte, pasajul de la Piața Sudului, unde riscăm să pierdem 86 de milioane de lei, legarea lacurilor Floreasca și Tei, unde se vor pierde aproape 23 de milioane de lei, Spitalul Gomoiu, vorbesc de partea de ambulatoriu, pentru că partea de spital e din banii bucureștenilor și acolo o investiție cu mare cântec. Spitalul Reabilitare Spitalului Foișor, 23 de milioane de lei aproape pierduți. La Arcul de Triunf, mai puțin de 10% din valoarea investiției de 20 și ceva de milioane de lei bani europeni au fost atrași până acum și e puțin probabil ca într-o lună și jumătate să poată să se ducă la îndeplinire acest proiect. Nu mai vorbesc de proiectul Glina. Deci toate aceste mari proiecte sunt ratate și până la urmă ele vor fi terminate sau lucrările vor fi decontate din banii bucureștenilor de anul viitor. Pentru aceste probleme pe care le-ați enumerat este de vină numai Sorin Oprescu? Pentru foarte multe dintre aceste probleme responsabilitatea îi aparține. Fie că nu a știut să-și aleagă echipa cea mai eficientă și cea mai bună, fie că nu a știut să organizeze de așa manieră lucrurile, pentru că încă o dată absorbția fondurilor europene e un examen greu pentru România în general. Și sigur vor fi mari probleme și la Ministerul Transportului și la Ministerul Mediului. Dar sunt municipii în România care vor reuși
să atragă peste 90% sau 100% din banii europeni. Vă dau exemplu Timișoare, pe care o cunosc foarte bine. Nicolae Robu și echipa sa vor reuși să atragă 100% fonduri europene din cele alocate Timișoarei pentru exercițiul trecut 2007-2013. Și sunt convins că și alte municipalități au reușit sau vor reuși să aibă aceeași performanță. Ori la polul opus se află, în opinia mea, Bucureștiul, care, așa cum v-am descris, pur și simplu ratează acest examen. Și e păcat, pentru că erau bani care veneau în mod gratuit de la Uniunea Europeană. Și anul viitor sau în următorii 2 ani, aceste cheltuieli care au fost începute și care vor trebui decontate, vor greva bugetul Bucureștiului. Și în loc să terminăm alte lucrări necesare Bucureștiului, nu vom avea această oportunitate. Vă dau exemplu Radetului. Mie mi se pare absolut irresponsabil ca an de an să plătești mai puțin decât trebuia să plătești, decât te-ai angajat în relația cu Radetul, și să ajungi la 3 miliarde 600 datorie între Radet și Elcen, dar de fapt această datorie vine de la neplata de către Primăria Capitalei, de către bugetul municipalității, a sumelor convenite și negociate. Ori lucrurile acestea denotă nu doar un prost management, ci și multă irresponsabilitate. Mai devreme de o lună, două, cât mai pot prinde aceste proiecte până ca Uniunea Europeană să ne taie banii. Chiar dacă erau mai puține luni, da, erau niște luni în care PNL-ul ar fi putut face ceva, în sensul în care, bănuiesc că știți la ce mă refer, puteți lua primăria, să aveți un primar interimar și să încercați să duceți aceste lucruri la bun sfârșit. Totuși a fost o decizie pe care PNL-ul și-a asumat-o. Se vorbește că la acea decizie și dumneavoastră ați avut un rol important, în sensul că n-ați vrut să se ia acea conducere interimară. Este adevărat? Infirmați sau confirmați acest zvon? Și dacă da, care a fost principalul motiv pentru neasumarea aceasta a interimatului? Principalul motiv a fost decizia colegului nostru Cornel Pieptea de a nu își asuma poziția de primar interimar în perioada aceasta în care Sorin Oprescu nu își poate îndeplini atribuțiile fiind arestat. Sigur că nu doar arestarea, și dacă ar scăpa de arest, în unele situații de control judiciar tot n-ar putea să își exercite mandatul și e foarte probabil ca până în 2016 să fie exercitat acest mandat de o altă persoană. El a anunțat colegii de partid, am avut o discuție, a anunțat și public, vă aduceți aminte că a pus un anunț pe rețeaua de socializare. Eu l-am înțeles, pentru că Cornel Pieptea este un om tânăr, un om care are viitorul în față, un om care e un bun politician, a fost un deputat cu bună vizibilitate în Parlamentul României. Cât a fost viceprimar, sigur n-a avut mare atribuții sau mare susținere de la Sorin Oprescu, dar a încercat să-și facă treaba și oricum a fost una dintre puținele voci din interior care a atras atenția de foarte multe ori asupra marilor probleme pe care le genera modul irresponsabil de a conduce primăria domnului Oprescu. Dar pur și simplu nu cred că, adică l-am înțeles și am fost de acord cu el că ar fi existat un risc și pentru cariera lui politică, poate și pentru imaginea Partidului Național Liberal, să gestioneze o situație generată de Sorin Oprescu. Și odată ce a luat această decizie, am luat act de ea. În interiorul grupului Partidului Național Liberal nu au fost alte persoane care să dorească să-și asume această responsabilitate. Gândiți-vă totuși că în acest moment primăria este într-un fel paralizată. Sunt oameni din echipa domnului Oprescu care și-au dat demisia, alții care nu au nicio tragere de inimă să ducă mai departe anumite proiecte, gândindu-se că ceea ce se întâmplă, ce s-a întâmplat cu Sorin Oprescu, se poate eventual extinde. Și sunt foarte multe zvonuri și informații că nu doar acel episod cu cimitirile și crematoriile ar fi în regulă în ultimii 7 ani în primăria Capitalei. Oricum, o persoană care exercită funcția din punct de vedere al interimatului nu are aceeași autoritate și aceeași forță asupra aparatului primăriei, nu are aceeași putere de a-și impune punctul de vedere și viziunea așa cum o are un primar care are în spate votul popular și eventual chiar o majoritate în rândul consilierilor. Cred că nu a fost neapărat un lucru extrem de rău, chiar dacă, din păcate, am fost acuzați pe nedrept că s-ar fi făcut un blat cu Partidul Social Democrat, că
s-ar fi dat locul UNPR-ului, vă spun cu multă sinceritate că acest lucru este exclus. E adevărat, blatul este unul din scenarii, dar pe de altă parte exista și riscul ca bucureștenii să perceapă PNL-ul ca un partid laș care a făcut pasul înapoi atunci când poate trebuia să pună umărul la greu, la o primărie aflată în degringoladă. Sincer, nu cred că bucureștenii vor percepe asta. E mai degrabă un subiect dezbătut în media și între analiștii care urmăresc cu atenție situația Bucureștiului. Bucureștenii vor ști anul viitor că au de ales între mai multe opțiuni și că opțiunea pe care o vor alege va fi acea opțiune care va conduce destinele Bucureștiului pentru următorii 4 ani cel puțin. Și atunci vor vedea că Partidul Național Liberal, cu toată forța, cu toate puterile, cu toată convingerea, va lupta pentru a avea șansa de a administra Bucureștiul altfel decât a fost administrat în ultimii 7 ani. Apropo de alegerea pe care ar trebui să o facă bucureștenii la anul, vă vedeți pregătit din toate punctele de vedere să faceți față unei bătălii cu Traian Băsescu, să spunem, sau cu Popescu Piedone? Și care credeți că ar fi aturile noastre într-o astfel de competiție? Eu nu sunt atât de sigur că fostul președinte Traian Băsescu va candida anul viitor, chiar dacă sunt multe semne în acest moment că se gândește foarte serios să o facă. Cred însă că se va face totuși o evaluare mai rece și mai obiectivă a situației din București și am convingerea fermă că nu există nicio șansă, nici măcar teoretică, mai ales într-o luptă dintr-un singur tur, ca domnul Băsescu să mai poată să-i convingă pe bucureșteni că este soluția potrivită. Să nu uităm totuși că multe din problemele de astăzi ale Bucureștiului sunt generate de decizii din perioada 2004. 2004 fiind momentul în care domnia s-a fost reales, dar apoi în toamnă a devenit președintele României. Problema traficului vine în mare măsură din neaplicarea studiului din 1998 al agenției japoneze, acel studiu dacă și acele măsuri propuse dacă s-ar fi aplicat începând cu 1999, cu mandatul începând cu 2000 al domnului Băsescu, traficul în București ar fi arătat cu totul altfel. Poluarea incredibilă de 5 ori mai mare decât media europeană la care sunt supuși bucureștenii, în bună măsură datorită traficului, dar într-o altă măsură datorită distrugerii spațiilor verzi, vine tot din acea perioadă, pentru că atunci e momentul în care s-au făcut multe retrocedări și în care multe dintre parcurile Bucureștiului și centura verde din nordul Bucureștiului au fost distruse. Mai sunt și alte chestiuni care vin din acel mandat. Eu nu cred că după mandatul 2000-2004 domnul Traian Băsescu mai poate veni în fața bucureștenilor să spună că ar face altceva pentru București, să nu mai vorbim totuși de imaginea dezastruoasă pe care a lăsat-o în urma celor 10 ani de conducere a României. Bun, și având în vedere lucrurile pe care le-ați enumerat, l-ați dori sau nu pe Traian Băsescu drept contracandidat, dacă ar fi să vă puneți problema asta? Nu cred că e o chestiune care ține de dorința sau de voința mea. Eu însă cred că dacă domnul Traian Băsescu își va asuma această candidatură, nu are nicio șansă să câștige primăria Capitalei și oricare ar fi candidatul Partidului Național Liberal, și dacă Partidul Național Liberal mă va alege pe mine ca și candidat, orice candidat al PNL n-ar trebui să aibă niciun fel de temere sau niciun fel de rezervă, pentru că eu sunt convins că electoratul noului Partid Național Liberal va merge către o soluție nouă pentru București. Înțeleg. Câteva întrebări legate stricte dumneavoastră personal. Recent am observat că una din televiziunile care atacă vehement PNL-ul și-a schimbat brusc atitudinea în ceea ce vă privește pe dumneavoastră. Bănuiesc că vă dați seama că mă refer la Antene, la televiziunile din grupul Intact. Cum explicați această schimbare de atitudine a lor? Am găsit multă deschidere pentru ideile și proiectele pe care le supun dezbaterii publice și am fost foarte bucuros să găsesc această deschidere. Sigur că particip la dezbateri și la emisiuni la toate televiziunile care mă invită, chiar și la televiziuni care aparent nu sunt favorabile Partidului Național Liberal. Merg și la B1 și la România TV.
Dar am mers toți ultimii ani de când sunt activ în spațiu public și continui să merg și la emisiunile Antenei și sunt de asemenea foarte bucuros și onorat că cel puțin campania mea în ceea ce privește drepturile pacienților a găsit deschidere în a fi promovată și mediatizată acolo. Înțeleg. O campanie electorală, dacă veți face parte din ea, presupune și costuri. Sunteți pregătit și financiar să vă asumați aceste costuri? Credeți că partidul să vă susțină? După cum bine știți și știu și cei care urmăresc dialogul nostru, s-a schimbat în mod clar și radical legislația privind finanțarea partidelor și mai ales privind finanțarea campaniilor electorale. Prin urmare, orice fel de cost în campanie electorală va trebui să țină cont în mod absolut de exigențele noii legislații. Cu atât mai mult cu cât traversăm o perioadă în care se privește și se caută foarte atent, mai ales chestiuni legate de finanțări dubioase ale politicii dinspre mediul de afaceri. Prin urmare, în opinia mea, cadrul legislativ este absolut cuprinzător. Cred că și costurile viitoarei campanii electorale vor fi mai mici decât au fost în anii trecuți. Cred că și principalele centre de cost ale unei campanii electorale înțeleg că lucrurile nu mai pot fi gestionate așa cum au fost gestionate în anii trecuți, din motivele pe care le vedem și pe care le înțelegem zi de zi. Tot ceea ce înseamnă aceste activități de pre-campanie mi le asum din bugetul propriu, nu vorbim evident de sume extravagante, dimpotrivă sunt sume importante, dar care pot fi susținute dintr-un buget propriu. În ceea ce privește campania electorală, vom contribui toți cei care vom candida și pentru primar general, primar de sector și pentru consilier general sau consilier de sector, conform legii, de conturile vor fi făcute, apoi și pentru noi și pentru toți competitorii politici se va face o verificare, bugetul de stat va acoperi cheltuielile de campanie și lucrurile vor merge în direcția clar enunțată de lege. Și o ultimă întrebare legată de chestiunea acestea financiare. Veniturile unui europarlamentar sunt mult mai mari decât eventualul venit al unui primar. Pentru dumneavoastră asta ar însemna un regres financiar în cazul în care veți câștiga bătălia. Lumea ar putea interpreta lucrurile astea, de ce ar pleca cineva de la mai bine să meargă la mai Această întrebare bine. Am primit-o și când am devenit președintele Casei Naționale de Asigurări de Sănătate și vă asigur că n-am regretat nicio secundă pentru experiența pe care am avut-o la Casa de Sănătate, felul în care am înțeles cum funcționează sistemul de sănătate din România. Faptul că am reușit să pornesc proiectul cardului de sănătate, care mie mi se pare esențial. Faptul că am reușit să nu mai avem listă de așteptare pentru cei care așteptau la tratamentele pentru cancer și nu numai pentru cancer. Toate lucrurile pe care am reușit să le fac și mai ales profilul public pe care am reușit să mi-l construiesc au fost extrem de importante pentru cariera mea politică. Sunt în Parlamentul European de 7 ani, însă cred că o carieră politică, un profil public, lucruri care pot rămâne în conștiința celor care te înconjoară și, fără să folosim cuvinte mari, chiar în conștiința electoratului, se pot face mai ales din funcții executive. Iar funcția de primar al Bucureștiului este o oportunitate de a demonstra că poți să faci cu adevărat lucruri și că îți poți lega numele de lucruri durabile pentru comunitatea din jurul tău. Întrebarea pe care o puneți e valabilă pentru toți cei care sunt în politică sau în mediul public. Sunt foarte mulți oameni în Parlamentul României care ar putea să câștige de câteva ori mai mult în mediul privat, pentru că sunt salarii în mediul privat în București de câteva mii de euro cel puțin. Sau ar putea să își dedice energia și activitatea într-un proiect al unei firme private a lor, și atunci evident că toate câștigurile materiale ar fi mult mai mari. Dar eu cred că cineva care decide să facă politică o face nu neapărat pentru bani în sine, ci o poate face și pentru cariera sa, pentru imaginea sa publică, pentru felul în care vrea să rămână în rândul
celor care îl înconjoară. Înțeleg. Ați anticipat și ați mutat un pic discuția și în domeniul activității noastre la Casa de Sănătate. De-aia aș vrea să ne îndreptăm un pic atenția și spre zona asta. Și ați amintit de cardul de sănătate, unde ați avut un rol important în implementarea sa. Implementarea însă a generat și nemulțumiri. Au fost oameni care n-au primit cardurile, alții care spun că merge prost, e greu să-i mulțumești pe toți. Există și segmentul pensionarilor care n-au primit cardurile și care, la rândul lor, unii dintre ei locuiesc în București și vor fi votanți pentru sau împotriva dumneavoastră. Credeți că, până la urmă, ceea ce s-a întâmplat cu povestea cardurilor de sănătate poate fi un atu sau un dezavantaj, având în vedere segmentul de care vorbeam pentru votanții de la anul viitor? Eu cred cu tărie că nu poate fi decât un atu, pentru că oamenii au înțeles sau voi încerca să-i fac să înțeleagă că toate aceste probleme de implementare nu țin de proiectul în sine, ci țin de o gestiune deficitară a acestui proiect și care s-a întâmplat după plecarea mea de la Casa Națională de Asigurări de Sănătate. Știți că am ieșit public și am cerut și primului ministru și altor decidenți din sănătate să accelereze și să gestioneze cu foarte multă atenție implementarea cardului de sănătate. De asemenea, cred că cu o mai bună comunicare și cu o mai bună explicare a lucrurilor s-ar fi putut evita multe dintre sincopele de început ale funcționării cardului. Cardul în sine este un proiect important pentru că va duce la scăderea către zero a abuzurilor și a fraudelor care se fac în sistemul de sănătate. Odată ce se condiționează plata serviciilor, de contarea serviciilor, de validarea acestora prin card, nu vor mai fi posibile rețetele false, pentru că nu se vor deconta decât acele rețete ale pacienților care au dovedit prin cardul de sănătate că s-au aflat în farmacia respectivă. Nu se vor mai deconta consultații și investigații de laborator false, pentru că trebuie să vedem cardul acelui pacient în cititorul medicului sau în cititorul laboratorului respectiv. De asemenea, sigur, și pentru investigații mai scumpe, cum sunt investigațiile imagistice, pentru internările fictive din spitale publice sau private, cardul de sănătate aduce mult mai multă transparență și mult mai multă corectitudine. Și în același timp, odată ce va începe să funcționeze și proiectul dosarului electronic, am avut șansa ca tot în timpul mandatului meu să îl implementez. Sigur, a fost început de predecesorul meu care a derulat licitația, a semnat contractul, dar pur și simplu implementarea proiectului a fost în timpul mandatului meu. Și odată și acest proiect, care e pe bani europeni și care nu a costat niciun leu pacientul român, va începe să funcționeze cu adevărat prin intermediul cardului. Odată ce pacientul va merge la medic, medicul va putea să consulte istoricul medical, investigații de laborator, tratamentele pe care le-a primit în trecut, adică va aduce extrem de multe beneficii pacientului. Dosarul electronic este un proiect de lungă durată și trebuie susținut și de comunitatea medicală. Și aici trebuie mai multă implicare și voință politică. Dar toate aceste lucruri vor aduce beneficii și cred că sincopele de început vor fi uitate, mai ales că sincopele nu aparțin ideii în sine sau proiectului în sine, ce aparțin unei proaste comunicări sau gestionări, sau ce obțin unei comunicări gestionări deficitare, ca să mă exprim mai diplomat. Înțeleg. Am vorbit despre beneficiile pacientului, haideți să vorbim și despre beneficiile medicilor. Cât de sustenabilă credeți că este măsura aceasta a majorării salariilor sau este o măsură, o pomană electorală, cum au spus unii critici ai ei? Cred că este o măsură necesară. Singura problemă pe care am văzut-o noi, cei din Partidul Național Liberal, liderii noștri, a fost aceea că a părut a fi o măsură conjuncturală și nu s-a încadrat într-o viziune de ansamblu asupra sistemului bugetar din România și asupra durabilității și sustenabilității pe termen mediu și lung. E clar că în România medicii primesc foarte puțin, în mod oficial, prin salariu, nu doar foarte puțin în raport cu confrații lor din țările Uniunii Europene, pentru că acest lucru ar fi de înțeles, dar primesc foarte puțin și în raport cu alte meserii, cu alte categorii din societatea românească. Ori până acum, sub papa pe care o accepta toată lumea, dar care nu era corectă nici conform legii și nici conform
interesului pacienților și a societății era acea a plăților informale. Exista un fenomen într-un fel acceptat, mai ales când nu vorbeam de constrângeri, nu vorbeam de condiționare actului medical. Atunci când plata informală venea ca și o recunoștință nesolicitată din partea pacientului, întreaga societate într-un fel o accepta. Ori s-a văzut în ultima perioadă și din partea societății și din partea pacienților și din partea sistemului juridic prin decizia înaltei curți că această practică nu mai poate fi acceptată, că este ilegală și că cel care primește, dar și cel care dă o plată informală către medic e pasibil de consecințe penale foarte serioase. Și atunci, dintr-o dată, sistemul a intrat în criză, medicii pe bună dreptate au început să protesteze și era nevoie de a se asigura în mod predictibil o creștere a veniturilor oficiale. Dar sigur că această creștere trebuie să fie sustenabilă, trebuie să fie legată de o mai bună performanță a sistemului medical și a medicilor, de o altfel de raportare la pacient și trebuie să fie parte dintr-un concert de măsuri care să descurajeze plecarea medicilor buni din România. Nu e de ajuns să le creștem veniturile. Trebuie să existe mai multă transparență în avansarea în cariera medicală, trebuie depolitizat sistemul de sănătate, pentru că, din păcate, politizarea, nepotismul, clientelismul există în majoritatea spitalelor din România. Trebuie, de asemenea, o dotare mai bună a multor spitale și mai bine gestionată și nu doar cumpărarea unei aparaturi de înaltă performanță în niște zone în care nu există specialiști, doar pentru că acolo e o voce puternică a unui primar, unui președinte de Consiliu Județean sau unui parlamentar care bate cu pumnul în masa ministrului, în timp ce alte unități sanitare cu adresabilitate, cu specialiști, suferă și nu au cele mai de bază echipamente pentru a-și face datoria. Trebuie un program național de instruire gratuită și de acces la cursuri de perfecționare a tinerilor medici, nu doar a tinerilor medici. Există mai multe măsuri pe care noi le-am gândit și pe care le-am implementat dacă am avea șansa să o facem. Având în vedere lucrurile astea enumerate, puteți să identificați foarte pe scurt trei, să le spunem, greșeli, să le spunem neîmplinire ale Ministrului Sănătății Nicolae Bănicioiu astăzi, după mandatul pe care l-a avut până acum? Cred că cea mai importantă problemă este aceea nereformării spitalelor. Există câteva inițiative, unele dintre ele blocate, altele cu care nu sunt deloc de acord, cea privitoare la pacienți privați în spitalele de stat, în afara orelor de program, pentru creșterea veniturilor din banii pacienților. Asta ar fi una, cea legată de nereformarea spitalelor. A doua, cred că este cea legată de o comunicare deficitară în ceea ce privește accesul la noile terapii, noile medicamente și mă refer în primul rând la bolnavii de hepatită C. Chiar dacă am văzut deschidere și dorință de a ajuta acești oameni, nu a existat o comunicare și o predictibilitate. Nu e normal să te joci cu speranțele și poate chiar cu viața unor oameni anunțându-i că vei începe tratamentele în mai după aceea, în iulie după aceea, în august după aceea, în octombrie. Suntem deja la 1 noiembrie și nici măcar nu au început depunerea dosarelor. Nu mai spun că câteva mii de dosare pentru a-i selecta pe cei 5.000 de pacienți va dura foarte mult și mă tem că în acest an, în anul 2015, niciun pacient nu va beneficia de noile terapii pentru hepatita C, deși ele sunt disponibile, ba chiar și aici un lucru de felicitat, s-au negociat prețuri foarte bune și în raport cu alte țări europene și în raport cu terapiile actuale. Și poate a treia chestiune este cea legată iarăși de o comunicare proastă în ceea ce privește prețurile la medicamente. Scăderea prețului la medicamente la minimul european e o măsură necesară pentru România. Dar trebuia foarte clar să se înțeleagă că acest lucru poate duce și la efecte adverse, în primul rând la creșterea prețului medicamentelor care nu se dau pe rețetă, pentru că farmaciile și cei din sector trebuie cumva să-și compenseze pierderile de la cele care se dădeau pe rețetă. Prin actualizarea cursului, chiar și medicamente de pe rețetă au crescut prețul față de prețul trecut, plus că mi se pare incorect să spui în spațiu public, și aici a spus-o de câteva ori premierul și nu înțeleg de ce a făcut acest lucru, că bugetul de stat
face economii prin scăderea prețurilor la medicamente. E un lucru fals, pentru că bugetul de stat nu face nicio economie, tot 6 miliarde de lei plătește în fiecare an pe medicamente. Tot ce era deasupra de 6 miliarde se întorcea înapoi prin taxa clawback. Datorită mecanismului de clawback, oricum eram protejați. Și scăderea prețurilor la medicamente nu aduce niciun fel de economie bugetului de stat. Și iarăși mi se pare un lucru care nu s-a comunicat în mod corect și în mod transparent și ar putea fi una dintre lucrurile pe care le-aș putea reproșa. Vă propun să ne mutăm la alt minister și anume la Ministerul de Interne, acolo unde ministrul face valuri în presa ultimelor zile. Și aș vrea să vă întreb, în urmă cu câteva luni, poate chiar o lună, luni, PNL-ul negocia cu Gabriel Oprea o posibilă susținere și o abandonare a premierului Ponta și o refacere a guvernului. Astăzi se vorbește despre o moțiune simplă, se vorbește despre cere public demisia lui Gabriel Oprea. Lucrurile astea practic s-au rupt deja negocierile cu partidul lui Gabriel Oprea. Asta înseamnă că vom mai rămâne o bună bucată de vreme cu Victor Ponta? Poate fi una dintre consecințele întâmplărilor din ultimele săptămâni, dar sigur că nu doar acest calcul politic simplist și egoist a dus la poziția Partidului Național Liberal. Eu cred că domnul Cătălin Prădoi a explicat-o foarte clar. Dacă ne-am fi făcut un calcul strict politicianist, probabil că nu ar fi existat nicio reacție din partea Partidului Național Liberal. Fără sigur a merge neapărat către extreme, cred că cea mai corectă poziție a fost cea a președintelui Klaus Iohannis. Domnia sa, într-o primă fază, a cerut doar o mai bună comunicare și câteva explicații foarte clare despre lucrurile care s-au întâmplat în acele ore ale nefericitului accident. Din păcate, aceste explicații foarte clare, foarte amănunțite, foarte transparente, pe care le aștepta opinia publică și care, într-un fel, ar fi redus presiunea, pe bună dreptate, a foarte multor români. Sigur că există și zone de interes care atacă pe această chestiune, dar există și am văzut-o fiind foarte activ în mediul online, având peste 40.000 de oameni, de români, care urmăresc pagina mea de Facebook, am văzut indignări sincere și adevărate ale foarte multor oameni care, mă rog, aveau conturi reale, erau s-a creat simplu, o emoție în mediu. Neafiliați unei anumite direcții pe care, mă rog, în viața politică o putem înțelege. Ori aceste explicații nu au fost date și atunci președintele României, pe bună dreptate, a avut poziția foarte clară pe care a avut-o în final. Sincer, nu știu unde, cum se va termina această chestiune. Ce previziune asta vreau să vă întreb? Sincer, nu știu cum se va termina această chestiune. E foarte posibil ca una dintre consecințe să fie aceea pe care dumneavoastră ați spus-o, dar indiferent de consecințele practice legate de majoritățile din Parlament, eu cred că poziția președintelui și cea a Partidului Național Liberal a fost o poziție corectă. Simțiți cumva o ruptură de viziune, să spunem, la nivelul PNL-ului între cele două componente, vechiul PNL și vechiul PDL, pe cazul Gabriel Oprea? Nu, sincer nu simt acest lucru. Chiar sunt colegi din vechiul PDL foarte vehemenți, așa cum sunt colegi din vechiul PNL care nu au fost atât de vehemenți în această chestiune. Eu nu cred că asta, pur și simplu, fiind și un subiect emoțional, fiind și un subiect de principiu în viața publică și în viața politică, fiind și o chestiune de raportare altfel față de cetățeni, pe care cetățenii români o așteaptă de la clasa politică, această raportare diferită față de cea a ultimilor ani, mult mai modestă, mult mai transparentă, cu foarte multe explicații, cu respectarea întru totul a prevederilor legale. Toate aceste lucruri trebuie să facă parte din comportamentul tuturor oamenilor politici care își vor asuma funcții publice în următorii ani și eu cred că Partidul Național Liberal a înțeles acest lucru. Domnule Bușei, ultimele două întrebări. Presupunem că ajungeți primarul capitalei.
care vor fi în momentul acela următoarele noastre obiective politice? Unde v-ați propus să ajungeți până la finalul carierei politice? Eu nu cred că se pot stabili obiective politice pe un termen atât de lung, cel puțin nu în România. Atunci măcar următorul după primărie. Eu cred că dacă voi avea în primul rând șansa și onoarea să candidez în numele Partidului Național Liberal și apoi bucureștenii vor decide să-mi acorde încrederea pentru a conduce primăria capitalei, cea mai mare parte a activității mele se va concentra pe administrarea efectivă a primăriei capitalei. Nu poți să faci o bună administrare a unui oraș de nivelul Bucureștiului și în același timp să ai și o funcție proeminentă în spațiu politic, să mai ai și alte activități politice, să faci multe vizite în țară, să te ocupi și de problemele guvernării sau de problemele opoziției. În perioada următorilor ani mă voi concentra exclusiv pe administrarea capitalei dacă voi avea această șansă. Și în fine, ultima. Sunteți dispus astăzi să semnați o demisie în alb și pe care o să lăsați aici la noi la PS News în calitate de viitor primar al capitalei, în cazul în care, să spunem, peste 200.000 de bucureșteni într-un referendum sau strângând semnături vor ajunge să fie nemulțumiți de activitatea pe care o veți întreprinde la vremea respectivă ca primar? Principiul este corect. Sigur că nu aș putea să fac acest lucru astăzi la PS News pentru că nu sunt nici măcar candidat, cu atât mai puțin primar. Dar eu vă pot asigura că dacă voi fi în situația de a fi primar și voi veni la unul din primele mele interviuri la dumneavoastră, în mod public voi asuma acest lucru. Că dacă va exista un număr important de bucureșteni nemulțumiți de activitatea mea, dacă vor fi lucruri care cu adevărat pot să fie reproșate, cu siguranță conduita pe care am învățat-o în anii care am stat în Parlamentul European, pe care am învățat-o de la foarte mulți colegi care au avut de-a lungul timpului și funcții de miniștri și de primari, chiar de prim-miniștri în țările Uniunii Europene, este aceea de a face un pas înapoi și de a nu te crampona de opoziție, așa cum din păcate, de opoziție publică, așa cum din păcate vedem în România de foarte multe ori, am văzut-o și la fostul președinte, o vedem și la actualul prim-ministru, o vedem și la alți miniștri, o vedem și la foarte mulți edili. Am fi văzut-o și probabil la domnul Sorin Oprescu dacă n-ar fi fost atât de clar împrejurarea în care domnia sa a trebuit să renunțe la conducerea primăriei capitale. Domnule Bușoi, vă mulțumim, vă dorim succes și vă așteptăm, așa cum ați promis, în studioul nostru ca să ne dați un interviu și în calitate de primar. Vă mulțumesc, sper însă că până acolo vom mai avea ocazia să mai vorbim. Cu siguranță. Mai ales că problemele Bucureștiului sunt foarte, foarte serioase. București este un oraș foarte, cu foarte multe chestiuni nerezolvate, care nu a părut a fi condus în ultimii 7 ani și care are nevoie de o susținere cât mai largă a cetățenilor pentru a găsi rezolvări. Vă mulțumim încă o dată.